Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit atât cei care sunteți deja abonați acestui canal, dragii mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură temporală, o lectură fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. După cum bine știți, în tarot coincidențele nu există, așa că dacă ați ajuns aici, sigur, anumite informații, mesaje sunt importante pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați un aspect important, și anume că voi vă construiți viitorul, așa că luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Așa că, dragilor, cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Iar dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Și haideți să vedem ce avem aici, care este energia voastră, dragilor. E posibil ca unii dintre voi să se pregătească sau chiar să fie într-o călătorie sau să pregătească o călătorie. De ce? Pentru că avem Barza. Acum, trebuie să vă spun un lucru. Ori este o călătorie, ori pur și simplu vă pregătiți să deveniți poate părinți, bunici, da? Să pregătiți venirea pe lume a unui nou suflet de om. Barza de asemenea ne vorbește tare mult de schimbări, da? Dacă nu vorbim nici de una, nici de alta, vorbim de niște schimbări pozitive, de un nou început în care aș putea să zic că acest nou început va fi pe o lungă perioadă de timp și aveți cumva acea siguranță cu soarele că aceste schimbări vor fi unele care îți vor aduce acea stare de bine, acea abundență, acea bogăție, dar în toate sensurile, dar nu vorbim numai la bogăția materială, la bogăția sufletească. Un nou început în care parcă ești sunteți mai plini de optimism, sunteți mai plini de speranță și se pare că dacă au existat ceva probleme într-un fel sau altul, ele se vor rezolva. Dar asta, desigur, va implica ori călătorii, ori schimbări care vin în viața voastră, ori pur și simplu noi situații care te vor face să te schimbi de idei sau poate noi situații care îți vor schimba, vei vedea lucrurile diferit. Da? Iar toate aceste schimbări nu vor face altceva decât să-ți readucă optimismul, să-ți readucă acea stare de bine în viața voastră. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Cu ce vine tarotul sau ce vrea să ne comunice tarotul pe partea asta a vieții profesionale pentru următoarea perioadă. Ce vine pe plan profesional pentru dragii mei din Berbec în viața profesională. Dragilor, ați avut o perioadă în care ați trecut prin nopți nedormite, prin stare de negativitate, prin foarte multe griji din punctul ăsta de vedere profesional. Poate că unii erați în căutarea unui job, alții poate că chiar dacă aveți un loc de muncă cumva parcă nu reușeați să treceți luna așa cum trebuie, dar poate nu erați plătit corespunzător. Cert este că ați avut o perioadă destul de negativă, destul de neagră, cu foarte mult stres din punctul ăsta de vedere profesional. În prezent, cu acest 3 de cupe, aș spune că sunteți într-un moment în care parcă încercați așa un pic să ieșiți din toată această stare negativă cu acest 3 de cupe și eu aș spune că în prezent, cumva, să zicem că situația este destul de mulțumitoare, da?
Dar trebuie să vă spun că foarte curând veți celebra un nou job sau veți celebra un eveniment de natură profesională care nu va face altceva decât să vă extindeți, da? Să treceți de anumite bariere. Avem de 2 ori cifra 3, avem un 3 de cupe și un 3 de bâte, 3 care ne vorbește în permanență de a-ți da seama de ceva important, a-ți da seama de ce, a intui de fapt cam care este situația și e posibil ca această situație să implice poate mai multe persoane și în felul ăsta intuiția te poate ajuta foarte mult tocmai pentru a-ți da seama și a te orienta mult mai bine. Asta vorbim strict de cifra 3. Faptul că avem un 3 de bâte, asta îmi vorbește de o situație în plină desfășurare, vei celebra cât de curând un eveniment important, indiferent care este acela, că îți vei găsi de muncă sau că vei reuși să rezolvi o problemă relaționată cu munca, cert este că o vei celebra, va fi o schimbare care va fi în plină desfășurare și eu aș spune că vei obține ceva, posibil în urma unor călătorii sau în urma unui studiu, un succes în urma unui studiu, poate a unui curs pe care voi trebuie să-l faceți și unde se pare că lucrurile vor ieși pozitiv, dragilor. De aici poate să apară și această energie a berzei, da? Care vorbește de noi începuturi, așa cum am vorbit încă de la începutul lecturii. Mergem mai departe, haideți să vedem pe partea asta bănuților. Pe partea bănuților, un rege de spade. Aș spune că într-un trecut nu foarte îndepărtat ai înțeles foarte bine cam care este situația, mai ales dacă ai avut ceva probleme pe planul ăsta material. Unii dintre voi chiar poate ați cerut sfatul, poate unei persoane abilitate, da? Dacă vorbim de bani, nu știu, luați prin tot felul de instituții financiare, poate ați cerut sfatul unui, nu știu, poate al unui avocat, a unei persoane care în general se ocupă cu aceste lucruri, sau poate pur și simplu a cerut sfatul unei persoane destul de care are o gândire rațională, care are ceva cunoștință și care v-a putut ajuta. În acest moment cu împărăteasa, vreau să vă spun că lucrurile se îndreaptă către bine. Sunt foarte multe, mai încercăm. Faptul că avem împărăteasa, apare o ușoară îmbunătățire, dragilor, pentru voi. Nu pot să vă spun ce nu este împărăteasa. Într-adevăr, este o carte pozitivă, dar brusc așa e o ușoară îmbunătățire. Și nu știu cum sunteți voi, dar parcă sunteți în același timp, când vedeți că apare ușoară asta îmbunătățire, parcă ați vrea să ajutați pe cineva. Avem arcanul major, Marele Preot, care în acest pachet de cărți cel puțin vine ca și un sfătuitor înțelept, care ce ne spune? E posibil ca unii dintre voi, vine un pic, zice cu un pic de avertisment, dacă încă, chiar dacă apar aceste mici îmbunătățiri pe plan financiar, totuși nu vă hazardați, da? E ca și cum mai spune vorba proverbului, până nu te vezi cu toți saci în căruță, nu deschide gura, da? Încearcă să fii cât mai înțelept. Posibil chiar să primiți un sfat de genul ăsta, dar nu vă apucați, pentru că voi aveți tendința de a ajuta pe cineva. În momentul în care vedeți că apare o ușoară îmbunătățire, parcă ce să vezi, dintr-o dată așa, aș putea, uite, să ajut, care nu e un lucru rău, până la un moment dat. Da? Nu este ceva rău în a ajuta pe alții, ca să nu mă înțelegeți greșit. Cert este că în situația unora dintre voi, faptul că apare această ușoară îmbunătățire, asta nu înseamnă, tocmai de aceea vine și Marele Preot aici și spune, știi, apare într-adevăr această îmbunătățire, dar totuși fii înțelept și nu încă mai ai răbdare, pentru că greul încă nu e cu totul
trecut. Dar ți se cere înțelepciune, în special pe partea asta financiară. Haideți să vedem în dragoste cum stați, dragilor, prima oară pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă? 9 de cupe, dragilor. Se pare că ați avut o perioadă în care sentimentele și comunicarea și planurile în comun au fost prioritare pentru unii dintre voi. Ați traversat o perioadă, aș spune, destul de karmică în acest pachet de cărți avem Justiția pe cartea a 8-a, care îmi vorbește despre, cum să zic, ați avut și ceva conflicte, cel puțin acum relativ în prezent, ceva conflicte pe care cu înțelepciune, cu răbdare, cu echilibru ați reușit cumva să treceți peste ele. Ce vă rezervă următoarea perioadă? Următoarea perioadă, dragilor, vine cu o transformare, cu o schimbare de stil de viață și cu o eliberare. Acum, ce trebuie să știți voi, dragilor, că această transformare nu o să vină în cele mai bune maniere, ca să zic așa, dar nu o să bat așa ușor la ușă și să zică, știi, eu sunt transformare, am venit, trebuie să faceți asta. Nu, de obicei, cartea cu numărul 16, care în celelalte cărți de tarot se numește Turnul, vine cu un fel de, ca o furtună, știți? Ca o furtună care apare așa din senin și care îți indică ceva. De obicei, Turnul, atunci când apare în viața noastră, nu vine nici ca o mimoză, el vine ca o furtună, vine, distruge, îți arată adevărul gol-goluț și pe urmă spune, știi, uite, vezi, asta trebuia să faci. Deci, practic, e maniera Universului, a divinității, a lui Dumnezeu de a ne spune, știi, uite, n-ai văzut lucrurile astea, eu te-am tot lăsat, ți-am tot arătat, dar tu nu le-ai văzut. Ce trebuie să știți? Că în pereche va veni o schimbare, dar o schimbare de stil de viață, cel puțin în acest pachet de cărți. Fiecare pachet de cărți își păstrează simbolismul, dar vine și cu mici adăugiri. Iar în acest pachet de cărți, după cum bine vedem, cei care urmăriți în general lecturile de tarot, știți că Turnul, nu, când apare acest arcan major, vine cu o rază puternică, un fulger care distruge partea de sus. După cum bine vedeți, acest turn este foarte bine consolidat. Chiar dacă avem niște fulgere pe aici, nu se dărâmă. Asta îmi dă mie de înțeles faptul că unii dintre voi, cel puțin, aveți o bază solidă, aveți ceva solid în relația voastră și chiar dacă vine acest turn, chiar dacă vine această situație aparent negativă, ea vine ca să aducă o lecție pe care voi trebuie să o învățați. Mergem mai departe și haideți să vedem pentru cei care sunteți burlaci și burlăcițe și care în mod special știu că vă interesează. Și uite, o perioadă de introspecție ați avut-o într-un trecut nu foarte îndepărtat, o perioadă în care ați analizat foarte bine viața voastră, în care ați vrut să, cum să zic eu, ați încercat să vă rezolvați anumite probleme interne. Ați încercat să vă regăsiți acel echilibru interior între ceea ce simțiți voi și ceea ce poate aveți nevoie. E ca și cum după o perioadă de singurătate, în prezent sunteți în faza în care cumva sunteți într-un bilanț, la o concluzie, în care vreți să vă dați exact seama de fapt ce fel de caracter de persoană poate sunteți voi sau ce fel de persoană vă place să aveți în viața voastră și atunci sunteți un pic într-o stare de confuzie. Da? Haideți să vedem ce vă rezervă un cavaler. Dragilor, e posibil ca în următoarea perioadă
să vină către voi o persoană care să aibă legături cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, o persoană foarte romantică, foarte emoțională, dar în același timp foarte dramatică, da? Care face câte o dramă din orice lucru. De ce? Pentru că este o persoană care, din punctul ăsta de vedere emoțional, este foarte profundă. În general, zodiile de apă sunt foarte profunde când vorbim despre emoții. Acest cavaler de cupe îmi vine cu... e precum mesagerul dragostei, da? E posibil ca tu sau altcineva pur și simplu să se îndrăgostească, ori voi, ori această persoană de voi. Indiferent cum ar fi, eu zic că nu este un lucru rău. Cert este că pe partea asta a dragostei, în mod special, sunt mari șanse să apară cineva care pur și simplu să vă dea lumea peste cap. Mergem mai departe și haideți să vedem, dragilor, ce mesaj are grădina magică pentru voi, pentru următoarea perioadă. Haideți să vedem care este mesajul pentru dragii mei din oportunități, dragilor. Nu, deja nu mai este... Ce interesant. Nu mai este nevoie să te mai uiți după noroc. El va sosi în momentele cele mai neașteptate. Acesta este mesajul pentru voi, dragii mei din Berbec, pentru următoarea perioadă. Eu vă mulțumesc tuturor pentru atenție. Vă doresc să aveți o perioadă, după cum îmi arată și cărțile, plină de energie pozitivă, plin de curaj, plin de înțelepciune și de multă lumină sufletească. Până data viitoare, când ne vom regăsi, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.